Salutare, oameni buni, și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Cum v-am spus și o să spun și acum, vă mulțumesc pentru cele 16 vizionări pentru filmul Revanșa. Nu m-am așteptat că or să se strângă atât de multe, dar uitați că s-au strâns. S-au uitat și cei care nu s-au abonat și cei care s-au abonat. Astăzi vom filma filmul Duelul. Capitolul, ieri am uitat să zic capitole, dar îmi pare rău, dar nu, astăzi o să le zic la filmul Duelul. Capitolul se numește Bătălie cu oamenii lui Maimuca. Să nu mai lungim cu vorba și să-i dăm drumul la film. Poliția! Era un sunet foarte tare și țipa foarte tare. Asta însemna că e bine, foarte bine. Ca să se audă. Ce scheme. Explozie. Ela, poți să faci foc de tabără. N-ajungi în spatele lui, strigă! Ne ridicăm și tragem amândoi deodată! Wow. Am ajuns! Am căscat. Wow! Piftea? El era piftea. Copilașul acela era piftea. Ei, dragi! Poliția! Opa, au venit două mașini pline. Să vedem ce va face comisarul. E singur! Îl vedem pe Grigore Maimuca Colea Răutu. Maimuca era jucat de Colea Răutu. Oh, ce, puhu. Intră! Hai, fața la perete! Nu trage! Nu trage! Să vedem ce va face acum. Sunt doi oameni. Opa. Wow! Lasă pistol! Domnule Moldovan! Nu trage, sunt eu, Grigore Maimuca, mă cunoașteți! Am fost atras în cursa unor bandiți! Ia banii și pleacă! Nu trage, sunt eu, Grigore Maimuca! Jos! Ați păzit ceva, domnule comisar? Nu e în regulă, vezi că sunt niște teroriști pe aici. Haideți, băieți! Wow! Ăla era un butoi Cum ai găsit, mă, petezi? special. Am greșit și eu odată, domn comisar. Tu până la urmă ai plec de polițist. Sus mâinile! Mișcare!
Cam acesta a fost și videoclipul de azi. Nu uitați să dați un share, un like și un subscribe. Apropo, mulțumesc celui care s-a abonat la canal. Avem deja 3 abonați, domnilor și domnilor, și asta înseamnă că este foarte bine. Până data viitoare, ne revedem noi, mâine sau poimine, nu știu când, dar cu siguranță o să ne revedem. Am scris în comentarii ce parte din Un comisar acuză vreți, ori aia cu cimitirul când se luptă cu toți, ori aia cu teatru. Voi alegeți și scrieți-mi în comentarii. Până data viitoare, eu am fost David, așa că